Astăzi, cu colegii mei, am vizitat mai multe sate din raionul Ștefan Bodă. Cu părere de rău, am fost martor la... Deci am avut tot aceleași întrebări. Știți cum? Da, aveți, cred că, perfectă dreptate, deoarece când autoritățile centrale vorbesc despre sudul Republicii Moldova, tot timpul când vorbesc despre sud, vorbesc despre Găgăuzia, vorbesc despre Cahul, dar Ștefan Bodă fiind mai la o parte, cum au spus astăzi oamenii, de multe ori ați fost uitați de puterea centrală și este un lucru foarte urât, că în părerea mea, în opinia mea, de mic copil, da, sunt moldovean, am învățat în școală rusă, din copilărie, în copilăria mea n-am avut nicio situație ca să fim divizați că e moldovan, rus, român sau ucrainean sau găgăuz, dar când unii politicieni fac accente pe zonele unii s-au născut, unde au crescut, când banii pentru drumuri sunt divizați, aha, Plahotniuc din Nisporeni, hai la Nisporeni, 40-60 de milioane de lei, la Bălți dă eu 1.200.000, vă dați seama, deci fiindcă Bălți a doilea oraș din țară, fiecare politician o trăgea la dânsă. Ba filată să face drumul acasă, Amodo Don s-a făcut drumul până la Condrița și tot așa. Este o practică foarte urâtă, care eu vă promit ca să o blochez. Nu contează culoarea politică a primarului, că e dintr-un partid sau altul sau independent. Fiecare localitate din Republica Moldova trebuie să aibă, să fie îngrijită gospodărește și să nu cătăm care e în opoziție sau care e la guvernare.